Mi-aduc aminte de o poveste cu ouă. La Dumbrava erau, la o alimentară de acolo, era o doamnă cu doi copii. Unul în brațe și unul de mână, mici copii, probabil că îi luase de la grădiniță, de la creșă. Și erau ouă și lumea s-a așezat frumușel la ouă să cumpere ouă. Și se dădea un cofraj de persoană. Și doamna a spus că ea vrea 3 cofraje pentru că are 2 copii. Lumea din spate a început să strige. Că astea nu sunt persoane copii, să-i dea numai unul. Alții să-i dea 2, ea tot spunea 3. Păi vânzătoarea până la urmă i-a dat 3 cofraje, dar cu copil în brațe, cu unul de mână și cu 3 cofraje în mână, unul i-a căzut. S-a făcut praf. Și majoritatea din coadă, că aia care au vociferat să nu-i dea 3 cofraje, a spus așa-i trebuie, că trebuia să se spargă, nu trebuia să-l ia. Era și un banc în vremea aia, că era o coadă la o măcelărie, se formase o coadă de dimineață, de la 4 dimineața, lumea auzise că se aduce carne. La un moment dat apare un tip, puțin îi păsa lui de coadă, se duce, primul se așează. Lumea să-l linșeze. Stai loc, nu stau, doamnă, eu aici stau. Nimic, să-l dea afară și că sunteți niște proști, eu sunt măcelarul, vreau să deschid.